Benedicta sit Sancta Trinitas, atque in divisa unitas. Biscredincioși, dragi ascultători, celebrăm astăzi cu mare solemnitate sărbătoarea Sfintei Treimi, a unui singur Dumnezeu în trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Misterul suprem, cel mai mare mister al credinței noastre, cum îl numește Sfântul Toma de Aquino. Și pentru că este dificil să vorbim despre Sfânta Treime, voi porni de la un exemplu, de la o împărtășire a unei experiențe pe care o putem înțelege toți. Un prieten avocat mi-a povestit cum nu își mai vizitase tatăl de câteva luni. El trăiește la sute de kilometri distanță de casa părinților săi. Într-o seară, când și-a sunat tatăl la telefon, acesta l-a întrebat: Fiule, când vii să mă vezi? Tată, sunt așa de ocupat, i-a spus prietenul meu. Lucrez la un proces foarte greu, dar când termin, vin numai decât să te văd. Tatăl trist a continuat: Spune-mi, când voi muri, vei veni măcar la înmormântarea mea? Ei, tată, știi bine că voi veni, i-a răspuns fiul. Iar tatăl a încheiat: Hai să facem o înțelegere. Nu veni la înmormântare, te iert pentru acest lucru. Dar vino acum la mine, pentru că acum am nevoie de tine. Ce ne spune această relatare? Că cea mai mare dorință a fiecărui om este de a fi în legătură cu cei din familie sau cu prietenii. Că cel mai presant impuls al nostru este de a fi uniți. Cea mai apăsătoare trebuință a inimii noastre este de a fi împreună cu cei de lângă noi. Ca să se simtă împliniți, oamenii au nevoie de o relație cu ceilalți. Au nevoie de a avea pe cineva în viața lor. Acest lucru este ușor de observat. Gândiți-vă care au fost cele mai frumoase momente din viața dumneavoastră. Gândiți-vă bine. Au fost acele momente când părinții au avut grijă de noi, când cineva ne-a încurajat, când un prieten ne-a spus un cuvânt bun, când v-ați cunoscut soțul lor, soția, dacă mai sunteți încă împreună, când vi s-a născut un copil, când am fost apreciați și iubiți pentru ceea ce suntem. Acum gândiți-vă, vă rog, care au fost cele mai grele momente în viața dumneavoastră? Când cineva v-a rănit tare, când un prieten v-a trădat, când ne-a murit tatăl sau mama, când ați fost despărțiți de familie, ori poate ați divorțat, ori poate când trăiți o singurătate în doi, când ați fost neglijați, izolați. Cea mai grea pedeapsă în închisorile comuniste
nu era tortura, ci izolarea totală, a fi închis într-o celulă, singur, separat de ceilalți deținuți. Pe scurt, iubiți credincioși, noi oamenii avem nevoie să fim în comuniune, să fim împreună cu alții. Inimile noastre sunt făcute unele pentru altele și pentru Dumnezeu. De ce? De ce avem nevoie să fim în relație unii cu alții? De ce această foame, această sete nepotolită de a fi împreună, de a fi în relație unii cu alții? Răspunsul, în mod simplu, dar profund, ne-l dă sărbătoarea de astăzi. Noi suntem creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, iar Dumnezeu este comuniune, este viață și iubire, care se împărtășesc între Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Solemnitatea de azi ne învață că există un singur Dumnezeu în natura sa, sfânt, perfect, infinit, veșnic și atotputernic, și că în același timp, în Dumnezeu sunt trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, care sunt în relație, într-o legătură reciprocă unul cu celălalt. Imaginea lui Dumnezeu, care este comuniune, care este dăruire, imaginea lui Dumnezeu este întipărită în sufletele noastre, este implantată în adâncul ființei noastre, este înscrisă ca și cu fierul înfierbântat în foc în inimile noastre, este pusă în codul genetic al ființei noastre. Și acest lucru este cu atât mai mult valabil pentru noi, credincioșii, creștinii, deoarece la botez Sfânta Treime a început să locuiască în noi. Sărbătoarea Sfintei Treimi ne spune că Dumnezeu este relație, este iubire care se împărtășește și tocmai de aceea noi suntem la fel. Ceea ce îl face pe Dumnezeu să fie Dumnezeu sunt relațiile profunde dintre persoane și de aceea noi nu putem să fim și să trăim altfel. Dumnezeu este dragoste ce se dăruiește, iar noi, dacă vrem să fim ca Dumnezeu, trebuie să trăim în iubire. Trebuie să dăm iubire ca Tatăl, trebuie să primim iubire ca Fiul, trebuie să fim iubire ca Duhul Sfânt. Fiecare strădanie a sufletelor noastre de a fi în unire cu alte suflete, fiecare căutare a unei prietenii, fiecare nevoie pentru o îmbrățișare, fiecare act de iubire, toate acestea dau mărturie despre Sfânta Treime. Sfânta Treime, misterul Sfintei Treimi, ne spune că Dumnezeu este comuniune și aceasta căutăm și noi. Misterul Sfintei Treimi ne spune că Dumnezeu înseamnă relații, iar sufletul nostru suspină după relații. Cât de adevărată este afirmația Sfântului Augustin: ne-ai făcut pentru Tine, Doamne, și neliniștită este inima noastră până când nu se va odihni în Tine. Sfânta Treime ne spune că Dumnezeu este iubire și, prin urmare, noi iubim. Nu putem face altfel. Suntem creați după chipul și asemănarea acestei Sfinte Treimi. Pe aceasta am primit-o în botez,
după Sfânta Trăime suntem însetați. De la Sfânta Trăime venim, spre Sfânta Trăime ne întoarcem. Suntem ceea ce suntem, adică oameni legați unul de altul, pentru că Dumnezeu este ceea ce este, Sfântă Trăime, dragoste împărtășită între Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. O călugăriță cu viață sfântă, sora Elisabeta a Sfintei Trăimi, spunea: în ceea ce mă privește, am găsit cerul pe pământ, căci cerul este Dumnezeu, iar Dumnezeu este în sufletul meu. Să avem grijă să nu pierdem această prezență a lui Dumnezeu în sufletele noastre. Iar scriitorul Nicos Kazantzakis, în cartea sa Zorba Grecul, pune pe buzele unui bătrân ce vorbea cu micul Alexis aceste cuvinte: ascultă, micuțule, îți voi împărtăși un secret pe care nu-l poți înțelege acum, ci abia când vei crește, dar să păstrezi în inima ta acest secret. Ascultă, micuțule, cerul și pământul nu sunt suficiente să-L cuprindă pe Dumnezeu, dar inima unui om îl poate conține pe Dumnezeu. Așa că ai grijă, Alexis, să nu rănești niciodată inima unui om. Iubiți credincioși, dragi ascultători, iată în concluzie ce anume celebrăm astăzi: misterul Sfintei Trăimi. Mai mult, suntem purtătorii acestui mister al Sfintei Trăimi în noi, pentru că suntem creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, care este Trăime, și mai ales pentru că am fost botezați și pentru că primim Sfânta Împărtășanie. Într-adevăr, Sfânta Trăime este un mister. Este cel mai mare mister al credinței, cum spuneam la început. Dar este un mister care ne privește și pe noi. Este un mister despre iubire și despre setea noastră de iubire. Este misterul Preasfintei Trăimi, pe care o vom recunoaște și de care ne vom bucura în cer. Amin. Confitebimur qui affecit nobis cum misericordiam sum.